cea mai norocoasă, îmi iubesc familia, familia mea, omul și nevasta mea, ei sunt viața mea, nevasta mea, copiii mei, ei sunt ochii mei, ei sunt ochii mei și puterea mea, ei sunt viața mea. Haide! Tajun! Haide! Mișa! Aha! Aha! So! Și pentru frățelui, pentru Titi! Haide! So! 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 Și pentru toți invitații, o specială din Nașimare, Nașimare! Özellikle kardeşine Aydın'a gelsin. Oldu seminar. 2022'nin bombasını suç patlatacağız. Özellikle Melek için gelsin. Sanki izler şanlı şöhretli benim ailem. Paralı sefalı benim ailem, havalı okkalı benim ailem, paralı sefalı benim ailem, soyun sopum okkalı, küçük aklına sofralı, ben ormanın kralıyım. Afrika maymunum, soyun sopum okkalı, küçük aklına sokmalı, ben ormanın
parçalarımız gelsin. Barbie güzeli geliyor. Hadi bakalım. Yatımız selite, tadımız harika. Güzelliğimiz yüksek kalite. Boşuna uğraşma Canım benimle, geçerim seni her şekilde. Barbie gibi tipi maşallah, arkamda konuşan çatlar inşallah. Gölgem bile sizde daha da güzel, kalbim canım özelim özel. Barbie gibi tipi maşallah, arkamda konuşan çatlar inşallah. Gölgem bile sizde daha da güzel, kalbim canım özelim özel. Arap dediler benim adıma, kimsenin bilemedi roman adıma. 9-8'lik oynar çalım atarım, güzelliğimle destan yazarım. Barbie gibi kötü maşallah, arkamda konuşan çatlar inşallah. Gölgem bile sizde daha da güzel, kalbim canım özelim özel. Orkestra. Halay açan insanlara gelsin. En güzel insanlara. Hazır mıyız? Hadi bakalım. Kırılıyor, dökülüyor, çatlıyor, patlıyor be. Kırılıyor, dökülüyor, Orkestra. patlıyor. Orkestra. Güzel orkestra. Aynısı gelsin. Biraz daha ağır gelsin. Ağır. Oldu. Çalışacağım anacığım. Çalışacağım, Ömür boyu çocuklarla çalışacağım. çalışacağım anacığım, çalışacağım. Geçemeyin adını beni yapacağım. Büyüttün, besledin bizi, çalıştın, kazandın güzel anam. Güzel gelinine gelsin ve bütün ailene gelsin.
gelsin. Hadi erkek. Bir dakika. Bir der alayım erkek ondan sonra sen. Elçin'den 200 euro sağ olsun. 100 euro da Çetin'den. 100 euro da Baldızkası'ndan sağ olsun var olsun. Sağ olun. Yüksel kardeşimden 150 euro sağ olsunlar. Ramiz'den 100. İbo'nun çocuğundan, Sezgi'den komşudan 100 euro sağ olsunlar. Taner'den 200 euro. Düğün sahibinin patronundan 500 euro sağ olsun. Salih'in çocuğundan, Selvi'nden 100 euro sağ olsun. Garip'ten 200 euro. Memo'dan 200 euro. Aydiner'den 200 euro. Maradona'dan 200 euro sağ olsun. Sibel'den 100 euro. Sezer'den 200 euro sağ olsunlar. Sevgin'den 100 euro. Moko'dan 200 euro sağ olsun. O yolcu. Erhan'dan 200 euro kendi yolcu. Agasından villadan ayrıca 200 euro. 150 euro. 150. Brane. 200 euro Brane'den. Salim'in çocuklarından. Agasından Ercan'dan ayrıca 100 euro sağ olsunlar. Figen'den 200 euro sağ olsun. Aynur'dan da 100 euro. Kimse gelmesin. Çocuklar, arkadaşlar, düğün sahibi. Erkeğin masası gelsin. Oldu. Erkeğin masası gelsin. Kimse gelmesin darı. Darlağın şikadorlar geliyor. Ondan sonra dar toplanacak. Erkek. Haydi bakalım orkestra. Impactalo erkek 12 euro. Fratel nostru. Încă 10 euro pentru erkek. Isa. Haydi akon. Haydi Tyson. Herkese gelsin. Millet kafamız gelsin milletlere. Bütün milletlere. Hadi bakalım. Özellikle kurdiyer için. Haydi yeso. Hadi familyalı erkek. Solo, attenzione. Non vi importano che 500 euro. Vedo tutto la presenta. Solo düğün sahibi. Düğün sahibi bırak gel.
kişi atları. Bülent'ten Haydi 200 euro. yaşa. 150 de Ercin'den sağ olsun. Hadi Tayşun baba. Haydi Kimse Tayşun. gelmesin darlan, kimse gelmesin darlan. Ayda. Çak diyor. Çak diyor ne? Hayır. Çak çak çak. Hadi erkek. Çak çak. Şarap havası çıkardık bir de millet havası gelsin. Bütün milletlere gelsin. Hadi erkek yaşa. Haydi. Hadi yaşa. Çek çek bir daha. Çok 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 çok. Gel yaşa. Oynasana. Çatlasana. Haydi yaşa. Çak çak çak. Yaşa erkek. Hadi. Hadi. Çak çak bir daha. Oyna oyna bir daha. Çek çek. Çak çak çak. Bravo Shumare. Pentru familia lui Erkek, pentru nuntaș și pentru toți băieții. Hadi yaşa. Încă 20 de euro pentru nașul mare, pentru nașa mare, pentru Erkek. Haydi çalamaz geliyor. Haydi sen. Yaşa Haydi kafasına. Hadi yaşa. Hadi Erkek. Çak çak çak. Çek çek çek. Çak çak çak. Çek çek çek. Biraz edin Türk'ün ben ufandalı erkek. De la nașa mare. Pentru frații curtii. Fraților nașa mare. Încă 20 de euro.
la Samir pentru nașa Mane, pentru nașul, pentru toți frații Curti. Pentru nașa Mane, nașul Mane, pentru toți invitații. Curti, pe picior, haide. Din sahibi burada. 100 200 euro kaynatasından Yaşar'dan 200 euro 100 euro borcu için 200 euro daha güzel kardeşimden sağ olsun var olsun. Elişan'ın büyük çocuğundan 150 euro Mertol kardeşimizden 200 euro sağ olsun. Aşkıdan ve de Selçin'den Aslı'dan ve de Selçin'den 100 euro sağ olsunlar. Babam evde. Severin Güveysi'nden Emrah'tan 100 euro borcu. Ekstra Epseber'in güveysinden 100 euro. 150 euro da Demi'den. Sağ olsun var olsun. Narciz'den Dobromil'den 150 euro. Sağ olsunlar. Erkek kardeşimden 200 euro sağ olsun. Kokoşgeli. Amo fıstık kratsı. Da, amo fıstık kratsı. Onu istiyor, tuttur değil mi? Ay bu içimi. Şöyle. Açık yavaş. Açık takalım orada. Stop. Aydın kardeşinden 200 euro sağ olsun. Selçin'den Dobromil'den 150 euro sağ olsunlar. Dilan Argüş'ün Niku 150 euro sağ olsun. Çetin abimden 200 euro. Çetin abimden 200 euro sağ olsunlar. Ercin'den de Ayret'ten 150 euro sağ olsunlar. Amo fusta kratsa. Și puțin cal. Ai o
creață, creață, ai de cu mine în verdeață. Ai dulceața cea mai mare, din cap până în picioare. Ai o fustă creață, creață, ai de cu mine în verdeață. Ai dulceața cea mai mare, din cap până în picioare. Rabada asta, riba, de vină mai încoace. Rabada asta, riba, de aici cântă. Rabada asta, riba, de vină mai încoace. Rabada asta, riba, de aici cântă. Eu șoase! Cea mai mare fericire astăzi este doar pe mine. Asta e valoarea mea, dai la neputerea mea. Ramadan stari, babu, de vină mai încoace. Ramadan stari, babu, de aici cântat. Ramadan stari, babu, de vină mai încoace. Ramadan stari, babu, de aici cântat. Haide! Ia șase! E taina din inima mea, el e toată forța mea. Cine e inima mea, e taina în puterea mea. El e fericirea mea, el este inima mea. Ramadan stariva, de vină mai încoace. Ramadan stariva, de aici cântă. Ramadan stariva, de vină mai încoace. Ramadan stariva, de aici cântă. Ia așa! Fac și o melodie frumoasă pentru nașul mare și pentru nașa, pentru nuntașul și pentru nuntașa. Se ia găina și după care fac și eu programul. Hai. Da. Nu merită 5 euro. Merită mai mult. €50 de la nașa pentru găină. Și aia e mai... E mult. 50 € de la nașa pentru găină. Și de la nașul mare. E așa nașul mare și nașa mare pentru găină, €50. Cine vrea să mănânce din găina asta, poate să vină aici să mănânce. Tot aici la masă. Cine vrea să mănânce, e invitat la masă să mănânce din găina lunașa și lunașul. Cadou pentru Larisa din partea luntașilor. Cadou pentru nașa, o pilotă. Sau Olsum Varolsum. Și pentru nașul, cadou special. Pentru nașa să-i facă tostul lui nașul. Pentru nașa, set de cafea, să bea cafea. Și pentru nașul și nașa un set de baie.
O friptoză pentru nașul, să se frigă bine. O pilotă pentru nașul și nașa, pentru nașii micuțului botezat. Și un aspirator pentru nașa, că mai face curat nașa. Da. Ia și mie fondul la minor. Și ăsta a fost cadou. Și din partea nașilor. Ia fondul. Ia și fondul. Din partea nașilor o pilotă pentru Finu și pentru Fina, o pilotă foarte frumoasă. Și o pilotă mai groasă, o pătură de la Versace, de la nașa și de la nașul pentru Finiul ei. Un set frumos de pahare și de farfurii pentru Finii ei. Niște oale pentru Finu, să-i facă Fina ciorbă. Ia fondul, da. Aia e. Și de la nașul electrocasnice pentru finii lui. Un fier de călcat și un aparat de tocat fructe. Și un toaster, să știe. Și un aparat de făcut pentru Titi, care bea cea mai multă cafea. Astea pentru finul lor, să știe, cadou, fără să se spună așa e. Și tot de la nașul pentru Finu, o pilotă foarte scumpă, la fel și a doua, foarte scumpă. Și pentru fetele lui Finu, două cadouri speciale. Și din partea lui Nașa și Parime, pentru Eser și Miran, cele mai frumoase cadouri. Cea mai mare fericire e Thailand, Doamne, pe lume. Stop. Ce spune nașul tot pentru Thailand? În continuare, ia fondul. Tot în continuare, tot pentru Thailand, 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 Thailand. Fără număr de la nașul mare. Auzi. De la nașa mare. Și aici se parime pentru regele. O brățară de aur de la nașii mari, personalizată, cum spune nașa, pentru finuțul lor, o brățară de aur. Trăiască să fie iubit. Și două strofe frumoase de la nașul pentru finul lor. Și cere nașul scuze în față de toată lumea prezentă, că întârziem. Auzi. Cea mai mare fericire este finul meu pe lume. Și de la nașul tot pentru finul lor, pentru Thailand. Cea mai mare fericire este finul meu pe lume. Auzi ce spune nașul? Că am așteptat atâția și de la notașul, fără număr pentru nașul și pentru nașa. Auzi. Că am așteptat atâția să fiu un naș mare de valoare și nașa mare cu onoare, pentru Thailand la valoare, peste tot în lumea mare. Ce spune nașa și nașul pentru finul lor?
Mi-am răcorit sufletul L-am botezat pe finul. Cine este number one în viața mea este Tailan. Ăla este finul meu care e sufletul meu. Ia și mie tot valentă. Două strofe frumoase. Stop. Ia fondul. Și se strică și tară de la nașu. Fondul. O felicitare frumoasă din partea lui Nașu Mare pentru finul lor iubit, pentru feblețea lor, pentru finul lor, pentru Tailan. Fără nicio șmecherie și fără nicio remușcare de la Nașu Mare. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1500 de euro de la Nașu Mare. Pentru Tailan să fie sănătos și fericit. Mai dă un reversifical. Da. Și două strofe frumoase de la Nașu pentru finul lui, după care revenim în sistem și să iasă toată lumea la dans. Auzi. Cine mi-e puterea mea? E Tailan averea mea. Și de la Nașa 50 de euro pentru finul lor, pentru Tailan, feblețea lor, inima lor. Auzi. Ăla este finul meu, mă. Ăla e Tailanul meu, care-i ca băiatul meu. Ăla e sufletul meu. Ce spune Nașa? Eu n-am noaptea somn în pat, că eu, Doamne, n-am băiat, dar l-am pe finul Tailan, în care mereu number one. Și vreau să-i fiu ca părinte, să-i fac poftele în lume, orice își dorește în viață, să-i fac viață tot frumoasă. Și mai trece încă un an, tot finul meu este Tailan. Cea mai mare fericire am botezat la plăcere, că finul meu cu valoare Tailan este la... Și tot de la Nașu Mare în continuare, pentru finul lor, pentru Tailan. Auzi! Și-am botezat cu plăcere ce spune Nașa. Și-am botezat la valoare, să audă toată lumea. Finul meu, puterea mea, Tailan e inima mea, ăla e feblețea mea. Stop! Ia și puțin amanul ăla și după care îi dăm drumul la sistem, cum spune Nașu, să danseze toată lumea. Ia fondul. După dar se continuă programul ăsta. Și se ia darul, cum spune Nașu. Mare, să vin. Mai avem un dar separat, cum spune Nașu Mare, din partea lui Duran de la Mangalia. Duranaga, care n-a putut să vină și a dat prin Nașu 100 de euro de la Duran de la Mangalia. Ia fondul. Stop. Se strigă darul, cum spune nuntașul.
250 de la Andreea! N-am mâncat, n-am. Să vină cameramanul. 150 de euro de la Sheila și 300 de euro de la Sibel. Cameramanul. Kamera. Orada 5 tane var. 100, 200. Sevim'den, Eltis'inden 200 euro sağ olsun. Hadi kallar oradan. Eliyan'dan 150 euro sağ olsun. 200 euro Tuncay'dan. Nargül'ün çocuğundan sağ olsun. Zülbiye'den 100 euro sağ olsun. Gülcan'ın çocuğundan 150 euro. İzmir'de Cengül'den sağ olsun. Şengül'den. Yalçın'dan, Davut Yalçın'dan 200 euro sağ olsun. Alın halları be. Allah'tan. Hop. Yavaş. Birgül'den 150 euro sağ olsun. Lalika'dan 200 euro. Bir senden 200 euro. 200 euro kız kardeşinden Ayten. Ayten'den 200 euro kız kardeşinden sağ olsun. 150 euro çiçekten Necivan'dan sağ olsun. 100 euro anasından Gülcan'dan sağ olsun. 150 euro Kastel'den. Güldan'dan Kastel'den 150 euro sağ olsun. Taner'den 150 euro. Ferdi'den 150 euro. Zilan Nepotun'dan sağ olsun. $150 euro Gönüşüz'den, Kastel'den, Narçiz'den sağ olsun 150 euro. Gülcan'dan da 200 euro sağ olsun. Çeki. Kurnaz'dan 200 euro. Olgun'dan da 200 euro sağ olsun. Gülşen'in çocuğundan 300 euro sağ olsun. Günaydın'dan 150 euro. 7. ay onun da düğünü var. Kaçında? 26'sında. Robot'un çocuğundan Cüneyt'ten 200 euro sağ olsun. Yina'dan 200 euro sağ olsun. De la Mariana 150 euro trăiască. Yunus'dan 200 euro sağ olsun. Yıldız'dan 150 euro. Ercan'dan 150 euro. Lalem bekliyor sıradır mı? Ercan'dan 150 euro dedin ya tamam. Da. Ben burada... Ne bu? 50, 100, 150, 200, 250. Tamam kızım. İşitir mi? 250, 300, 350, 400, 450, 500. Yalçın'dan 500 euro sağ olsun. 150 euro Yalçın'ın güvesinden sağ olsun. Necmettin'den 250 euro sağ olsun. Piha'dan 200 euro sağ olsun. Bizim Gastarcı'dan. 150 euro Kara'dan. Günüşesi'nden. Narçıdağ'dan 200 euro sağ olsun. Güler'den de 200 euro.
Ayın 14'ünde Mayın 14'ünde düğünleri var. Şeylan'ın kızına 100 euro. Nurcan'dan sağ olsun. Biyadin'den 150 euro. Sağ olsun. Tuşka'dan 250 euro. Sağ olsun. Tuşka'dan. Elvis'ten 100 euro. 2, 3. Koko'dan 300 euro. Sağ olsun. Bu adam sabahtan beri çalıştı. Agamın arıbetençi. Söyle agam. Sok rumare. Şimdi parayı vermeyi bir öpücük. Bir say oraya gel. Haydi bakalım. Romantik bakalım. Haydi. Parayı vermeyi. Jelanaga, ai comanda vos vai, vinam qua. 1, 2, 3, 4, 5. De la domnul Amdi, 500 euro sağ olsun. Bir kandan sana çocuğundan 200 euro sağ olsun. Yüz, 200, 300. Hacın çocuğundan 300 euro sağ olsun. Düğün sahibinin aletinden 300 euro. 15 senelik aletinden 15 senelik yeçeva. 100 euro Erhan'dan sağ olsun. €150 Çetin'den. Nerede? €200 Fatih'den. Ekstra Fatih'in çocuğundan da 150 euro sağ olsun. Selçuk'tan 200 euro sağ olsun. Arap'tan 150 euro sağ olsun. Kastel'den. Neta. 400 euro Feryan'dan sağ olsun. 150 da Deniz'den sağ olsun. Varısından. €200 Günaydın'dan sağ olsun. Mayın 20'sinde onda düğünü var. Belçin'den 150 da ekstra. Sağ olsun. 200 euro. 100 euro 150 da ekstra. Turlay'dan 150 euro. Sağ olsun. 150 da ekstra Onur'dan. Turlan çocuğundan. Taşından 100 euro. De la Taner 200 euro sağ olsun. Tıkın çocuğundan 150 euro sağ olsun. 100 euro Ferit'ten. 150 euro Samet'ten Tüsüm'den sağ olsun. 100 euro Semrak'tan sağ olsun. 100 euro İsmet Aga'dan. 150 da Emrak'tan sağ olsun.
Samir'den 100 euro sağ olsun. Gülcan'dan 100 euro sağ olsun. Kızısından. Leyla'dan da 200 euro sağ olsun. Leyla'nın da bu ayın 21'inde düğünü var. Seven buyursun. Seçilenden 200 euro sağ olsun. Tayfun'dan Kastel'den 200 euro sağ olsun. Eden'den 150 euro. 200 euro sağ olsun. Konuş da hadi. 200 euro Deniz'den. 100 euro de la Sunita. Arun'dan değil mi? Sağ olsun Sunita. Ben Ceylan. Nergüzel'den 200 euro. 150 de Gülşen'den. Batışasından. Menduhan'dan 200 euro sağ olsun. De la Liga 200 de euro datoria și 100 extra. De la Liga trăiască. 50 euro borcu, 200 euro extra sağ olsun. 200, 300, 400, 500. 500 euro Çakır'dan. Çakır'dan 500 euro sağ olsun. Kimden? Din partea lui Brașov pentru Redivan 100 de euro. Trăiască. De la Patrick 150 de euro. Trăiască. Ceylan Agam. Muşika'dan 150 euro ablalısından Tuşka'dan. 24'ünde onların düğünü var. Hep taşınlar çalıyor. 150 euro ablalısından Leyla'dan. Gülen'in karısından da 150 euro sağ olsun. 100 euro Tuncay'dan. 100 euro Tuncay'dan. 150 euro Sezer'den. 150 euro Sezer'den. 100 euro Selviyan'dan. 100 euro Selviyan'dan. Gülcan'dan da 150 euro sağ olsun. Aşağı Ceylan Agam. Gidiyorum. Ceylan Bey. Hadi Agam. 100, 200, 400, 500. Mahmut'tan 500 euro. 100 euro da Fidan'dan İstanbul'dan sağ olsun var olsun. Damat var Berişara burada. 300, 400, 500 euro. Serhan'dan 500 euro sağ olsun var olsun. Porto. Elviran'dan 150 euro sağ olsun. Da. Ayhan'dan
Si. Eyda. Aynur'dan 100 euro, 200 euro, 300 euro, 400 euro, 500 euro. Aynur'dan sağ olsun, var olsun. Serdinden, Duran'ın Serdininden 200 euro sağ olsunlar. Bir, 100, 200, 300, 400, 500. Ay, Tika'dan 500 euro sağ olsun. €200 Beynur'dan sağ olsun. Sezgin abimden 200 euro, çalgıcı Sezgin'den 200 euro sağ olsun. 7. ayın 25'inde değil mi? Ha, 22'sinde Romanya'da değil mi? Ha, burada mı? Oldu, şey oldu buradayken ha. 5. ayın 22'sinde herkesi bekliyoruz Sezgin abime düğüne buraya, Hamburg'a. 29'unda da Dünür'de oldu. Beynur'dan 150 euro sağ olsun. Kastel'den. Civan'ın kızından Tami'den 100, 200, 200 euro Tami'den, 100 euro da Ruziye'den halasından. Demirel'in çocuğundan 100 euro sağ olsun Kadir'den. $100, 200, 300 euro Varusun'dan, Civan'dan. 7. ayın 14'ünde onların da düğünleri var Romanya'da. 100, 200, 300, 400, 500 euro. Beynur'dan 500 euro sağ olsun. Evet. Nargül'den 200 euro. Beyhan'dan, Hollanda'dan 200 euro. Komşudan. Nargül'den de ayrıca 200 euro. Sağ olsun. Vildan'dan Gülayçan'a 150 euro. 100 euro Vildan'dan düğün sahibine. Sevidan'dan da ayrıca 150 euro sağ olsun. Ergin'in karısı. Orhan'dan 150 euro sağ olsun. De la domnul Samir 200 de euro să trăiască. Pe 17 are și el nunta. Aydoğan'dan 200 euro sağ olsun. Bobby'nin güveysinden. €150 Nezika'dan. 300 euro da Bobby'den. Sağ olsun, var olsun. Funza'dan Keki abimize gelsin. Nepot'tan gelsin dayısına. Keki için özellikle gelsin. Dayısına, amcasına.
Pentru șeful familiei, pentru Chechi. Fără număr, fără număr, fără număr. Çıksam beyler kahvesine, baksam ovaya, baksam ovaya. Pentru Chechi, pentru șeful familiei, fără număr, fără număr. Pentru regele. Çıksam beyler kahvesine, baksam ovaya, baksam ovaya. Bay Mustafa çağırdı dam oynamaya. Ormancıda gelir geçmez. Pentru șeful familiei, pentru șeful familiei, să știe, pentru Chechi. Aman ormancı, canım ormancı. Kafayı kasmış kafayı. Aman ormancı, canım ormancı. Söz anlamaz ormancı, kasmış kafayı. Pentru șeful Chechi. A fost pentru Chechi, pentru regele Chechi, șeful familiei. Frunzadan 150 euro sağ olsun. Yaprak. Dökümü. €150 Moşu'dan sağ olsun. Ervin'den 100, 200, 300 euro Ervin'den sağ olsun var olsun. Cervin'den 300 euro. Damattan Güvey'den 500 euro damattan Güvey'den sağ olsun. Komşudan 150 euro komşudan Erdal'dan sağ olsun. Levent kardeşimizden Levent'ten 200 euro sağ olsun var olsun. Ersin'den düğün sahibinin bacanağından Naşı'nın tarafından da Kumlatısı'nın Naşı'nın Kumlatısı'ndan 600 euro sağ olsun var olsun. Kız kardeşinden Gülçin'den ayrıca 300 euro sağ olsun var olsun. Ayhan'dan 150 euro Ayhan'dan sağ olsun. Moti'nin çocuğundan 150 euro sağ olsun. Samir'den 200 euro sağ olsunlar. 14'ünde onların da düğünleri var. Bekliyoruz, herkesi bekliyoruz. Tani'den 100 euro. Kani'den 100 euro sağ olsun.
Bülent'ten 100 euro. Mandura'nın çocuğundan 200 euro borç. 200 euro da ekstra. 400 euro sağ olsunlar. 200 euro borç. 200 euro ekstra kimden? Hayatinden sağ olsun. Sever abla buradasa gelsin. Sever. Mandura'nın çocuğundan 200 euro Sever'e sağ olsunlar. Buradan. Sor. Çocuğum adın ne? İsmin? Benim adımım. Söyle. Ceylan. Vay bak da bildi. Tanıyor'dan 150 euro sağ olsunlar. Tayfun'dan 150 euro Tayfun'dan sağ olsun var olsun. Üsmen'in çocuğundan Elbiz'den 100 euro sağ olsun. Arap'ın çocuğundan 100 euro sağ olsunlar. 200 euro Dadi'den 200 euro sağ olsun. Alkan'dan 200 euro sağ olsunlar. Dünürşe'den Sevican'dan 200 euro Dünürşe'sinden Sevican'dan. Mesela Redin'den Cumaziye'den Eni'nin varusu 150 euro. Nedret'ten Narçiz'den de Ayret'ten 100 euro. Sağ olsunlar. Ayret'in kızından 100 euro. Tayfun'dan 100 euro borcu. 100 euro da ekstra. Sağ olsunlar. $200 euro Ercan'dan Kastel'den sağ olsun. 15'inde onların da düğünleri var. Kimin gönlünde varsa buyursunlar. Ergin'den 150 euro sağ olsun. Bakayım akıllısın bu gece. Oha. 100, 200, 300, Samet'ten 300 euro sağ olsun. Sabina'nın çocuğundan, abisinden, agasından da Tayfun'dan, Ayret'ten 150 euro. Hani romanın? Çocuğum. Demer, onun papusunun adı Demir'di. Mankale'den Demir. Sinan Amucan, Mankale'den Sinan. Onun babasının adı Demir. La minor, Fondo, la minor. Pentru Muhammed. Başkası kaldıysam darlan söylesin, gelsin buraya düğün sahibine. Kim unuttuysa versin parayı. Galiba Tayfun unuttu versin. Şimdi onun sırası. Demer 2 sekunde. Çıkar paraları. Tayfun'dan
100 euro, 200 euro, 300 euro, 400 euro, 500 euro, 600, 700 euro, Tayfun'dan 750 euro. Tayfun'dan sağ olsun, var olsun. Var arkanda. Erol'dan 150 euro. Erol'dan. Agalığından Necmet'inden de ayrıca 200 euro. Sağ olsunlar. No. Cea mai mare fericire e băiatul meu pe lume. Și de la tăicuțul lui, pentru băiatul lui, pentru Muhamed, pentru regele lui, sufletul lui, 50 de euro! Cea mai mare fericire! Băiatul meu, puterea mea, Muhamed, inima mea. Stop! Ia și tu lenta, copiii mei, re minor. Hai cu returile frumoase pentru băiatul lui, pentru Muhamed și pentru toți cei care au copii. Mai dăm puțin volum și puțin level. Hai și nata. Să vină și unchiul Taijun cu clarinetul alături de mine. Puțin mai încet, băieți. Kimin arabası varsa burada arkada, 3-4 tane araba varmış burada arkada. Çeksinler arabalarını. Çıkamıyor güzel kardeşim. Kimin arabası varsa arkada çeksinler. Yaşa bensin! Omul lume, când se naște, nu știe ce rău îl paște. Of, după câți ani am muncit, s-ar strânge cu las decât doar pentru Muhamed al meu, care e băiatul meu. Până la 100 de euro pentru băiatul lui, tot pentru Muhamed. Strofele astea frumoase, auzi. Cea mai mare fericire e Muhamed al meu pe lume. Pentru el mi-aș da viața, că-i băiatul puterea.
copiii mei. Am muncit tata pentru foc. Voi sunteți puteroși. Ia și fondul ăla. Puțin aman pentru băiatul lui, pentru Mohamed. Fondul. Auzi, stop. Fondul doar. Auzi, ia fondul ăla. Ce vrei tu? Păi cine e puterea mea, mă? Băiatul meu valoarea. Inima mea. Inima. Băiatul meu. Puterea mea. Cine are o dubă în spate, C5? Ia și tu topa de lentă originală. Demer, 2 secunde. Cine are o dubă T5 să tragă mașina de aici din spate? La minor. Si minor, pardon. Așa mai jur. Tot pentru Mohamed. Cea mai mare fericire e Mohamed al meu pe lume. E nefericirea mea, el este inima mea. Să ai familia mereu cu tine, că ei mereu îți frătăm bine. Să las pe băiatul meu, noi ne-am născut învingător, ne-am născut nemuritor. Când am căzut m-am ridicat, pe Mohamed nu l-am lăsat. Și pentru regele, pentru Enes, 2 strofe frumoase, fără număr, pentru regele, pentru Enes, Enes, Enes. Auzi vorbele astea frumos. De nimic nu mă feresc, viața mea este Enes. El e puterea mea. Și tot de la până la 20 de euro pentru Enes, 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 regele. Până la 30 de euro pentru șeful.
sora noastră. Până la 40 de euro. Pentru regele lui Birsel, inima ei, viața ei. Până la 60 de euro pentru singurul ei băiat, inima ei, febrețea ei. Până la 80 de euro pentru viața și puterea ei. Auzi. Cea mai mare fericire Enesul meu este pe lume. El este băiatul meu care e regele nostru. Mai dăm puțin reverb să vină și viața noastră, regele clarinetelor Taijun, orchestra Taijun, care a avut plăcerea să cânt alături de formația Taijun, să vină lângă mine aici, să facem atmosfera cea mai frumoasă. Familia și copii, să rămână. Dă și drumul la Cearălava să alături de originalul și cameramanul să filmeze cea mai frumoasă parte alături de originalul melodiei Vreau să te duc la Paris și de la nașa în continuare pentru nașul mare și pentru fiii lui și pentru nuntașul și nuntașa, spatele puțin mai ușor. Să filmeze telefoanele. De la Ainur pentru nuntașul fără număr 20 de euro. Pentru nașul mare 20 de euro. Pentru cea mai frumoasă soție până la 30 de euro, 40 de euro, 50 de euro, 60 de euro. Spatele puțin mai ușor. Să filmeze, să vină și viața noastră Taijun. Și de la nașul mare 50 de euro. Pentru cel mai dulce băiat, pentru Ainur și pentru toată lumea prezentă de la nașul mare. Și le mulțumește nașul mare pentru toată prezența lor. Spatele puțin mai ușor. Și de la Ainur pentru toți florii lui 20 de euro, 30 de euro, să știe în continuare. Să filmeze camerele. Vreau să fac și o piesă asta
cu Parisul, alături de originalul piesei Taijun, orchestra Taijun. Ia așa, Taijun! Cu stopul, da? Niciodată nu ți-am zis vreau să te duc la Paris, să mă lași fără un ban. Ce talent ai în palma. Niciodată nu ți-am zis vreau să te duc la Paris. Tu ești fericirea mea, tu ești alinarea mea solo. Tu ești fericirea mea, tu ești alinarea mea. Am cu banii la lăutar, să-i cântăm că mor de tot. Ia așa mai jur! Ia așa! Pentru cea mai dulce cumnată 20 de euro de la frățiorul nostru. Una 20 de euro pentru Dușan, pentru soția lui. Una 40 de euro pentru fratele lui. De mic copil pentru Ajuna Bărba. Pentru nașa mare. Nașa mare. Spatele mai ușor. Niciodată nu ți-am zis vreau să te duc la Paris, să-ți fac toate poftele, să-ți fac toate plăcerile. Auzi, niciodată nu ți-am zis vreau să te duc la Paris, să-ți fac toate poftele și toate plăcerile. Auzi, din partea lui Nașu Mare. Cere scuze pentru stopul ăsta. Pentru Șipcă, pentru Nergin Șipcă, fără număr până la 30 de euro. Auzi, și pentru finul lui și pentru nașa lui și pentru nătașii. Auzi, să-ți fac toate poftele și toate plăcerile. Tu ești nevasta mea, tu ești fericirea mea. Să-ți fac toate poftele. Tu ești nevasta mea, tu ești alinarea mea. Mai jur la plăcerea ta, așa mai jur. De la Taijun, pentru frățiorul Nătașu, pentru Taifun și pentru Ainur și Aica, de la Taijun, Taijun, Taijun! Și de la Emir în continuare 50 de euro pentru și de la pentru regele, pentru Arda și mai vine o piesă frumoasă pentru băiatul ei. Muncește toată viața, după care se termină
are și ea plăcerea ei să-i se facă melodia pentru băiatul ei, pentru feblețea ei, pentru viața ei. Nașule, ia fii atent, iartă-mă, cer mii de scuze dacă m-au chemat. Auzi. Tot la fel, da? Și mai trecem cam un an, viața mea e ghiulișan, câte râleam să-l îndur, viața mea este mai mult. Și mai trecem pe un an, viața mea este ghiulișan, câte râleam să-l îndur, bărbatul meu e mai mult. Ia așa, mai frunze! Ia așa, nașul mare! Și strofele astea frumoase de la Ainur pentru Tulșana ei. Spatele mai ușor. 50 de euro pentru toată familia lui Nașul Mare și toată lumea prezentă, cum spune Ainur, și pentru viața lui, nevasta lui, auzi. Și de la Nașul Mare până la 50 de euro în continuare pentru familia lui Ainur și toată lumea prezentă, auzi. Asta nici auzi, viața noastră e mai mult și mai este cineva, dușa e puterea ta. Cine este înapoi? Viața mea este grijea, câte regam să-l îndur, bărbatul meu e mai mult. Ia așa, mai jos! Ia așa! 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 Câteva vorbe frumoase, tot pentru Ainur, pentru Aican. Sistemul ăla nou. Hai! Lasă! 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 Spatele mai jos, să se audă și viața noastră mai jos. Ce spune Ainur? Cine este viața mea? Solo! Pentru toți verii lui! Pentru moșul! Da, dați-i drumul la microfon. Are baterie, nu mai opriți. Pentru toți cumnații lui, pentru Nașul Mare și toți invitații prezenți, 50 de euro! Auzi, mășicule și Ainur, pentru nevestițele voastre, auzi! Și aia este viața mea, aia e fericirea mea, este toată pusă. Hai, Junaga, bă, ce-ai făcut mai devreme? Sop! De la Nașul, pentru iubirea lui, Sevician, cap de linie pentru Nașul Mare, fără număr, și pentru toată lumea prezentă!
50 de euro pentru nuntașul. Da, de ce nu? Mai dăm reverb, mai dăm cal, puțin ecou. Solo. De la moșul pentru nuntașa și pentru nașa. Fără număr în continuare, mai dăm puțin reverb. Auzi. Ea este nașica mea. Ea e ferițo. Și de la nașica. Pentru moșul, pentru părul lui și familia lui. Auzi. N-am nici seama, n-am nici frică. Viața mea este nașica. Cine sunt valorile? Că mai nur este cu mine. Auzi. Stop. Valorile ies în față. Și de la nașica, pentru fata ei, pentru viața ei, pentru feblețea ei, pentru Larisa, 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 Larisa. Și pentru Andreea, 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 Andreea. Cu stopul ăla, da? Cine sunt puterile? N-au crescut valorile. Veni familia și mai jun puterea ta. Ia să mai jun. De la Gervin, pentru nașa, nașu, pentru nașa, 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 pentru nașul Ștaina în Arabia, la lava, da? La major, armonii. La major, armonii, da? Și de la tot pentru nuntașii, nașa, nașa, fără număr în continuare pentru nuntașii, tot pentru nuntașii, nașu, nașa, și toată lumea prezentă de la unchiul nostru. Auzi, bosul, la major armonii, puțin, stilul care mă reprezintă pentru nașul mare, nașica, pentru copiii lor și toată lumea prezentă, da? Auzi. Și eu cu clarinetul number one, Taijun, pentru nașul mare și pentru nașica lui și pentru fata lui, auzi. Cu stopul, da, Taijunat. Și aia este fata mea, bă. Larisa inima mea, bă, și de la nașul mare 50 de euro în continuare pentru regina lui, spatele mai ușor, pentru viața lui, pentru Larisa lui și pentru toată lumea prezentă, pentru Ainur și familia lui, toți cei care au mai rămas prezent, pentru nuntașul, viața noastră, nuntașa și toată lumea prezentă, pentru cumnatul lui, pentru cumnatul nașu, pentru nașul nașu. Auzi. Mi-au crescut forțele mari și dau bani la lăută-n Dar o apă fata mea. Aia e Larisa mea.
vine o piesă frumoasă pentru toată lumea prezentă. Familia mea are tot ce vrea, familiilor. Nu. Sol. Casablanca, si major. Sol. Și tot de la Nășica, toatele mai șerbiți. Pentru verii, pentru cumnații care iubește maxim de la Nășica. Casablanca, Casablanca, tu ești dulce rău ca ciocolata. Casablanca, Casablanca, ești dulce rău ca ciocolata. Casablanca, Casablanca, tu ești dulce rău ca ciocolata. Casablanca, Casablanca, ca ea nu mai este hotăs. Cine e puterea mea? E Thailanda, floarea mea. Ăla este vinul meu, ăla e sufletul meu. Thailanda, puterea și valoare. E Thailanda. Ia și-o pentru mine! Să improvizeze spatele puțin mai ușor. Să improvizeze și Valarea României, Turcu de la Constanța, Taijun, Taijun, clarinetul number one, pentru toată lumea prezentă. Cătălin Botezatul, ia băciu, așa, așa. Pentru Titi și pentru Ersin de la Nașa Mare, fără număr în continuare, așa băciu. Jale, jale, ca să-mi fac și eu programul, după care rămâne frații mei, formația Orchestra Taijun, number one România, numărul 1. Jale, jale. De minor. Stop. Și mai am o comandă după care se termină aici o melodie la doamna aia de acolo și după care rămâne frații noștri. Trebuie să mulțumim pe toată lumea, cum spune Nașul Mare.
Pentru? Regele Arda. Să facem și strofa la Regele Arda și după care... La minor, fond. Ia fondul. La minor. Pentru prințesa ei, pentru zâna ei, tajun. Munchiul nostru să vină aici la plăcerea lui Doamna. La minor, fondul, da? Păi cine e puterea mea, mă? Și tot pentru fata ei în continuare 20 de euro. Pentru Arda? Pentru băiatul ei, pentru prințul ei 20 de euro. Până la 40 de euro. Pentru bărbatul ei, care muncește și are grijă de ea în continuare. Și de la... Pentru Andy și pentru Redivan de la Nuntașu. Și soțiile lor, să știe. În continuare de la Nuntașu fără număr. O melodie frumoasă pentru familia lui sora noastră, pentru copiii ei, familia ei, în continuare 60 de euro. Păi cine e puterea mea, mă? Este numai fata mea. Mai e și Arda ale meu. Arda e sufletul meu. Ăla e băiatul meu. Ăla e regele meu. Aș da din viața mea doar pentru Arda puterea mea. Stop! Am o vorbă de când eram mic. Fa minor sau mi minor, cum e? Mi minor. Dă și topa de leu, da. La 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 la. Auzi vorbele astea pentru Arda și pentru fetița ei. Dă și topa de leu, da. Pentru? Pentru prințesa ei. Mai trage topa puțin. Este fata mea puterea, ea e fericirea mea, ea este puterea mea, ea e alinarea mea, este doar băiatul meu. Este toată puterea mea. El este băiatul meu. El este regele meu. Fata mea, prințesa. Yes. Din partea lui Andy 50 de euro pentru Tipi, pentru Redivan, pentru familia lui Titi. Auzi, refrenul, stop. El e fericirea și inima mea, băiatul și fata. Puțin mai ușor la vorbele astea, auzi. Mamă bună, mamă dragă, fă harta la-i ferit, foc și apă, dar o maiala
Să rămână din suflet, să vă trăiesc cu Vezi dacă pauză orchestra.